Salutare tuturor și bine vă regăsim la un nou episod. Astăzi ne vom juca Clash Royale. Apăsați butonul ăla de like pentru că astăzi vom deschide un Legendary Chest. Astăzi ne vom juca cu Darius și... Haide, cine... cu fratele meu Darius. Mai mi-apasă pe ăsta pe Legendary Chest. Eu ai zis că eu ți-am Da, dar tu apeși aici, așa. Acum Dai tu bun. Să vedem ce pică. Bun, n-ai Twitch! Nu cred, nu cred, n-ai Twitch! Ceva nou, Golden Chest! What? Deci nu cred, în ce loc? N-am loc nicio legendară Serena 4 și câte Bun, Golden Chest? hai să băgăm, vezi că-ți dau. Bine, stai că acum am deschis. Îl cheamă Wanderson pe Darius. Bun, hai. Băgăm vreo 2-3 meciuri. Dacă n-ați știut, acel minigame când s-a băgat Electro Dragon, uitați, și eu l-am. Da, Adică și el s-a băgat un challenge fără luzuri și ți-l dă pe Electro Dragon. Și noi, pentru că e fără luzuri, l-am putut lua. Mi-a omorât Nightwish-ul. Nu, bun. Mamă, câtă viață! Oh my god. No, asta e mort. Ok. Dăm așa. o să dau eu un schelet în îți de bea Arena 4 pentru că eu nu sunt chiar așa de Clash starist. Opa. Ar fi fain dacă avea mirror acum. Sau dacă l-a băgat colegul său. Nu știm. Ok, o să bag Lumberjack-ul cu N-am nicio legendară. prințul cu Darius. Țineți Mamă, fix atunci l-am băgat și mi l-a omorât. Țineți Baby Dragon-ul. Oh, trebuie să dau ceva pe acea prințesă. O să dăm aici. De ce nu a omorât Nightwish-ul tău? Dar stai, dai Baby Dragon-ul cu Nightwish-ul. La Nightwish trebuia, Nu dar trebuia? Ok, nu contează. Bagă Electro Dragon. nu, dă prinț la Nightwish. Dar Că o să dau... nu, că dacă bagă Skeleton Army suntem... Da, dam eu Baby Dragon-ul. Stai un pic să bag și Lumberjack-ul cu Baby Dragon-ul. Stai. Bagă Electro Dragon sau Prince? Prinț aici. Bun. Apărați-mi, apără-mi! Mi l-a omorât. Sunt arenă mică. Vreau și eu legendare. Deci n-am avut o legendară în viața mea. Dani a avut un cont, mamă, de arena, zice. Deci mai știu încă cât s-o chinuit. Și dacă aveți Brawl Stars, deci și-a dezinstalat. Mamă, deci Clash Royale de foarte multe trofee, a avut foarte multe chestii tari. Deci și l-au dezinstalat numai pentru un hack de Brawl Stars, care n-avea sens deloc. Și asta a fost. Hopa, am și eu l-am, nene. Acum vom băga ceva. Bă, putea să-l dea pe turn, acum mai luăm turnul, adică... Să fii atent, să aștept nouă să bag Baby Dragon cu Electro Dragon. L-am băgat din greșeală, fam. Ok, băgăm și Baby Dragon. Dar da, tu ți-ai zis că aștepți. Păi l-a băgat din greșeală. Bine că Electro Dragon nu mi l-a înghețat. Ai de capul meu. Ce i-o dat la săraci. Stai, nu da? Dă-i acum, bun, repede. Îmi omoară ăla. Nu! Are Mega Knight. Și l-a băgat fix la final. Nu. Acum bag Electro 1. Oh my gosh. Are și Goblin Barrel aici. Colegul său nu l-a avut din păcate. Adică din fericire pentru Noi. Unii, adică noi, bum! Mamă, ce i-am băgat acolo. No. Suntem duși. Bine-s! Dar am dat ăla degeaba, adică uite-te că a murit. Fii atent, bag Royal Ghost-ul. Dar nu ajunge. N-ajunge. Pocuna. Un hit o reușit să dea la Rage atunci când era și Rage. Câștigăm, chill, foarte fain. Șmecher, boom, poc. Mama, ai văzut? Mama. Fiți atenți, de ce uz la... Știți că vă blochează din când în când acolo sus la... cum se numește? La trofii, aici sus la... Mie mi l-a blocat pe 13 ore și eu de-abia la 7 și
Am făcut până la 11, până la 12 aproape, am 5 coroane. Și... Ok, vrei să ne jucăm și altceva sau tot Clash? Oh my god, mi-a picat Night Twitch-ul, bă. Eu mă așteptam mai să-mi dea un Legendary King și ce ăsta e că totuși acum. Ne băgăm pe Brawl Stars. Bun, am intrat pe Brawl Stars aici cu Darius. Ok, uitați-vă câte boxuri am. Chiar de prima dată când mi-am instalat Brawl Stars, mi le-am ținut, dar mi-am luat înainte rara. Mi-am mai deschis câteva, mi-a picat și încă o rară. Și acum uitați câte boxuri am. Deschide-ți-le! Nu, mi le voi ține vreo... Eu asta am făcut 7000 de trofee. Mi le voi ține vreo până la 5000, cred. Adică gândiți-vă, poate să-mi pice de la trofii rău ceva. Totuși, Ce să-ți pice din chesturi? Eu zic să ți le ții până se bagă. Știți că se bagă cel mai mare update pe Brawl Stars, nu? Deci eu zic să și le țină până se bagă raritatea aia. am prea puține trofee și... bagă-te cu cineva. Mă mir dacă o să fie mai bun sau mai slab decât legendare, că se numește cam urât. Chromatic. Chromatic. Eu mă bag cu Bi. Și eu am, dar nu pe asta. Bine, cu cine să mă bag? Cu Bi sau cu Bibi? Cu cine vrei, bagă-te. Sau cu Dynamite, cu ăla de 5. Cu cine vrei. Hei, Birdie. Vă rog să ne scrieți în comentarii dacă vreți Clash Royale sau Brawl Stars. Bun, Asta este primul episod, dacă puteți să vedeți. Și canalul nostru se numește Cei 3 vulturi, adică. tu ești la noi acolo? Aperi sau ce faci? Încerc, pentru că sunt cu Dynamite și nu pot da niciun pic de damage. Vin acum. M-am omorât. Ai omorât pe câțiva? Nu, te-ai omorât. Dar putem pierde pentru că, na. De ce alții l-au pe Sprout? De-abia s-a băgat. Bine. Nu! Ok, o să mă bag pe alt cont. Pe ce cont e ăla? Bun, am intrat, acum mă bagă. Dacă aveți conturi unde vreți să vă fac trofee sau așa, ăsta e contul cel mai mare. Dacă vreți să vă fac trofee sau așa, să îmi scrieți e-mailul vostru sau și codul după ce vi-l trimite în comentarii. Dacă pierdem, îmi scade foarte mult. Ok, am început meciul. Acesta este ultimul meci pentru că nu vrem să ținem foarte mult acest episod. Pentru că este primul episod și să nu credeți că vă ținem chiar așa de mult. Da, o să vă... Vezi că s-a dus ăla, Mister? da. Tu unde ești? Aici apăr, încerc. Tu iarăși cu Dynamite, bă, băiatul. Vin acum, eu sunt cu tic. Ai mă, tic, vezi că e acolo un tic. Vezi că dacă Uite, frate, pierdem... sare bomba. Pac. Ai văzut ce a zburat plomba? Tic. Uite, frate, am sosit. Ups, sări, ești că l-am răgit. Ok, aici. Nu, dar de ce pe mine nu vreau? Eu nu... Mă duc să-mi dau ultima tabla ei. Dintre toți fix pe mine o dat. Vă descurcați? Da. Mă duc. Am dat ceva de minci, dar n-am reușit foarte mult. Pentru că nu. Vine Mr. P și vin mulți. Opa. Pleacă, mă, pinguinule. Opa, m-a omorât pinguinul. Iar o să pierdem. Nu e corect. Îmi scade câte două trofee și acum dacă îmi scade o să am 7000 fix. Da. Mie îmi scade mai mult. 7000 fix. Dar cât ai pe tic? 10. Cât? Dar nu scade. Ok, am 7000 fix. Trebuie să mă schimb de pe acest caracter. Pentru că, Pentru că pierdem dacă nu ai cineva tank. Cine tank, de exemplu? Altul, Bibi, de exemplu. Eu mă bag cu Daryl, Tara. Daryl. Ok, vom face ultimul meci să câștigăm măcar un win să facem măcar, știi? Pe Clash Royale primul meci, primul win. Da, pe Clash Royale, da, pentru că legendare multe, da. Pentru că aici avem numai o legendară. Eu da. Îl mai am pe Spike pe alt cont, am Leon și Spike. Ce faci? Vezi, tank omoară, tic mori.
Hăț. Cencuri hăț pentru mine, bun. Bine, Darius. Bă, dau ăștia la noi. Numai unul. Deci nu ăstea. Mi s-a părut că ești Mr. Pică. Mi s-a părut că ești Mr. P, că erai așa. Am omorât-o pe Bibi. Mi s-a părut că ești agent Mr. P pentru că era părul lui Bibi cu negru și hopa. Vine o MZ tabelita. Nu să faci timp să te duci pe acasă, nebună. Mamă, ce mi-ai dat-o. Bă. Și poc. Mergeți acolo, poc, gata. Dar mergem repede, că uite cât ne-au luat ei. Să facem măcar 50 să le luăm lor. Hai, Darius, du-te. Nu mai stai la discuții, că îi dăm. Hai. Ui! Ei ne dau mai mult. Ba nu. Cine bate? Scrieți-ne în comentarii. Adică acum rapid. Mama, mai aveam un screenshot. 1% mai aveam. What? Ce screenshot au făcut. Mi-l trimit în comentarii. Îl trimite în comentarii. Dacă apucăm. Mi-l trimite mie. Ok, primul win, în sfârșit. Să vedem ce ne pică din acest box, care nu ne pică nimic. Pariu. Aș vrea să-mi pice Star Power. Sau... Pot eu să-l deschid, pot eu. Da, deschide. Ei. Sper să pice Brawler. Dani și-a făcut 5 brawl box-uri și-a deschis 4 și după aia, din ultimul i l-am deschis eu și eu picat B tot pe contul ăsta. Da. De ce? Ok, atât a fost și cu acest... Stai, uitați-vă la Leon, l-am dat frumos. Și eu vreau să fiu cu Leon. O să mă bag pe alt cont, pentru că... Leon. Bun, am revenit pe alt cont, acesta cu Spike. Da. Să jucăm Spike Leon. Nu jucăm pentru că am vrut doar să le arăt și aici o să terminăm video. Uitați ce am. Mie mi-a picat Spike la doar 1000 de trofeițe. Și mie la 2000 Leon. Pentru că mi-am deschis un box și aici la... bine, nu chiar la 1000 de trofeițe, la 2000, aici, la 2000, înainte să le iau pe Bo. Așa că ne vedem data viitoare. 9 legendale, 2 legendale. Nu uitați să dați un like și un subscribe, să vă abonați la canalul 3 Vulturi. Pa, pa! Pa! Bine.